Cam așa arată pensiunea asta. Nu știu ce-i pe aici. Deci că scrie Carpați. Am observat că sunt camere care au și terasă, știi? Aici nu este. De pace. Bine că avem Wi-Fi. Tot e bine. Ce se dau ăștia pe aici cu fara? N-ai să crezi. Îți dai seama ce am uitat să-mi iau de acasă, nu-ți vine să crezi, frate. Astăzi am fost la curs, să-ți povestesc imediat ăsta ce face eu. Făcea din alea de ale lui, în sfârșit. Băi, deci am uitat să-mi iau de acasă bocanci cu vârf metalic, bombat sau cum vrei tu să-i spui. În sfârșit, asta e. Uite ce poartă faină. Remorcuțe, copăcei, roșu, verde și tot ce vrei. Mă duc până aici să-mi caut niște bocanci. Ia uite aici. Hamsteri. Tu le vezi, porcușori de câine. Ăștia mănâncă mașina, mă, cât-s de mari. Tot felul de chestii din asta, frate. Bineînțeles și mizerie. Ia uite. Gazole 1,83. N-ai să crezi. O duc la magazinul ăsta aici, la Hage Baumarkt. Tu l-ai văzut de unde e trecerea de pieton? Ia uite și pe aici. Și-a uitat la Pardesiu. Hei, Vasile, bă, unde are trecere de pieton? Că nu să mă duc până acolo să trec. Trebuia să vopsească una și aici. No, serios. Sau ăsta e doar cu flori, mă? Ia lasă-mă că intru eu și văd eu dacă e doar cu flori. Stai că m-am răzgândit, intru aici la Dedeman, la Droger și Playfters ăsta. Păi știi de ce? Că acolo văd că-s doar plante, iar aici au și roabă. Păi unde are roabă, când cade ceva pe picior, trebuie să fie cu bombeu metalic. Tu l-ai văzut, stai să văd cu șprehăn cu ăsta aici. Hai că am ieșit repede de aici. Era 120 de euro prețul și zic asta e. Mergem mai departe. Până la urmă am venit la ăștia, mă, aici, că aici e ok. Stai, mă, că ăștia comentează dacă îi filmezi, de ce îi filmezi și că ești paparații, frate. Am luat din ăștia o grămadă de bani, n-ai să crezi. Tu l-ai văzut. 51 de pesete o să am dat pe ei. Ideea care e că n-am zis că n-am uitat să zic 100%. M-am bazat oarecum că o să-mi dea de aici, de la firmă, știi? Da. Nemas, îți dă mănuși și haină de protecție. Ideea e că nu-ți dă bocanci. Mai bine dădea bocanci. Că din aia n-am. Iar trebuie să trec pe aici. Păi dar n-am pe unde, om. Hai că mă mai duc un pic. Burger cu conopii dau aia acolo.
Poate vine direct cu miliția. Ba, măcar nu mi-a permis, îmi dă doar amendă aici, e ok. Hop, gata. Asta în legalitate. Cumva necumva a trecut o zi, frate. Iarăși ăsta face aici yoga, moga, freitag din ăla. În sfârșit de pace și ăsta. Am fost la curs, îți povestesc imediat când ajung sus cum a fost la curs, ce am făcut. Toate bune, floricele, de aici am început, nu? Păi acolo și oprim. Că mai continuăm. Aici este semi-pensionul, ca să zic așa. Dar a trebuit să-mi iau bocancii ăștia. 51. Da, păi nici din aia la 30 care se duceau directului. De aici am luat, de la magazinul ăsta. Nu știu cum se numește, ăla cu plantele, ăla verde. Noi sau care e partea asta, pe dreapta? Aici am fost și era 100-120 de euro. Și am zis, lasă-mă, dacă nu e ce trebuie, hai la revedere. Și m-am dus dincolo peste drum. Ei, dar mai și 50, nu? Da, pe ăștia 51. Poftim? 51, nu? Da. Păi nu. Poftim? Faci mâncare. Da, păi miroase bine. Pizza e gata? Amuș, venim la pizza. Mulțumesc. Nu, mă duc sus să mă bălăcesc. Oi, mamă. Mâine la cât mergem? Tot la 8. Tot la 8, nu? Cred că la noi nu o să dormi. Dar nici la mine nu a intrat. Dar nici nu e necesar. Eu am pus, nu o să trebuie să le duc. Ce anume? Cu care am luat mâncare să duc. Să le duceți jos? Cred că da. Da, să veni pe caz vii și să iei, că nu. Da. Nu, sănătate. Bun, asta nu. Mamă, am încălzit, frate, mi-e cald. Stai că ăsta e bonul. Ce caut aici, ok. Întreba și... Întreba și omul ăsta, știi? Persoana cu care am vorbit acum, asta să cui. Eu am mai fost odată sus și mi-am deschis aici geamurile, știi? Persoana cu care vorbeam acum jos. Băi, mi-a făcut patul, vezi? N-am mai pus aia mare. E important să-ți faci patul dimineața. Tu știi asta. Trebuie să pun și ăsta aici. Omul ăsta cu care am discutat acum, mai este el și cu încă un coleg de-al lui, știi? Și cu colegul lui am fost și mi-am luat ceva cartelă de la Ortel. Sunt 30 de euro, 90 de giga. Și se încarcă în fiecare lună, lunar, știi? Am făcut probă, funcționează, o să o pun în celălalt telefon. Ideea e că deocamdată cât stau aici am internet. Bonul e aici, da. Bonul ăsta trebuie să-l duc la firmă și îmi decontează, 20 sau 25 de euro, nu știu exact cât, o să aflu. Tot e bine. Păi da. La curs ce am făcut? Am dat o probă practică cu virgulă domnul Camion. Bă, stai așa să mă și schimb, frate, că nu mai pot să stau. Este aici și aerul ăsta condiționat.
I-am dat o probă practică, a constat, i-am spus că eu nu am mai condus MAN, adică alt tip de camion, eu am mers doar cu Mercedes și atât. Și a zis că nu este niciun fel de problemă, tipul cu care facem cursul e un om de nota 10, frate. Este român și e foarte, foarte, foarte ok. Mai rar aș putea spune, adică un om foarte sociabil, îți explică o și zice, lasă Vali, că zice, nu e nicio problemă dacă nu ai făcut, că îți arăt eu. Mie mi-era tot stresul la telecomanda aia, cum ridici și cum cobor, știi, bă, nu, ăsta era piticul meu, știi, și mi-a arătat, uite aici, pac, egalizare, știi, cu aripile de desubt. Am intrat, am cuplat, am mai făcut și alte lucruri. Și am ieșit un pic pe aici prin zonă, a fost foarte ok, foarte liniștit, știi? O punctat el o chestie și mulțumesc încă o dată, eu nu sunt pe calea asta. De ce zic asta? Pentru că o punctat o chestie atunci când mi-am băgat cardul în tahograf. Am deschis programul, Deutschland în sfârșit, și date manuale, știi? Am dat ok și după aia zis, stai, zice, ce vrei să faci? Zice, să-mi bag și nu, zice, lasă-le așa. Și le-am lăsat așa, că zice, trebuie să-ți explic niște lucruri și lasă-l să curgă, în 14 minute mi-o zi, știi? Am făcut noi tura, nu știu ce, eu după ce am agățat, m-am uitat, zic, la cauciucuri la semiremorcă, știi? Am plecat, ne-am întors și când m-am dat cu spatele acolo să parchez, am dezgățat remorca, am scăpat tractorul înapoi, în sfârșit. Au zis că o aprecia foarte mult și au observat chestia asta, că 1. Am vrut să-mi bag date manuale, ceea ce foarte mulți nu fac decât dau ok acolo, și că m-am uitat la cauciucurile de la semiremorcă și zic că, păi nu, zic, e ca și cum eu am ajuns aici, trebuie să iau remorca să mă duc cu ea la pădure ca să culeg fraci și conopidă și dovlecei, știi? Și zic că e important, zic, să cunosc starea autovehiculare remorci. Zic, cauciucurile mă interesează în primul rând. M-am uitat și la furtune acolo să fie totul în regulă, știi? Și m-am uitat peste tot, m-am asigurat că e totul în regulă. Adică știi cum e? Când încerci să faci niște lucruri, mă, se instalează un automatism. Acum depinde dacă faci lucruri bune sau mai diferite, ca să zic. Și dacă tu îți instalezi în creier lucrurile bune, se instalează automatismul ăsta în creier cu lucruri bune și involuntar îl vei face, știi? Adică când ai fost la market și ți-ai cumpărat bocancii, n-ai știut să zici în germană mulțumesc frumos sau alte lucruri. Ai zis thank you și ai plecat și a zis biste și tot ce zice ea, știi? Și toată lumea e happy în sfârșit. Gata, te las că vreau să mă duc să mă bălăcesc și să mă întind, bă, că eu îs obosit astăzi, un pic așa. Pa!